Bun găsit tuturor! Pentru început o să vă prezint principalele aspecte astrale ale acestei luni. Soarele se va mișca cu semnul Vărsătorului până pe 19 februarie, când se va deplasa în zodia Pești. Luna nouă din 11 februarie în semnul Vărsătorului va avea un efect pozitiv asupra zonelor asociate cu libertatea. Va exista un interes crescut pentru cunoaștere și comunicare. De asemenea, este o perioadă bună pentru lectură, studiu și activități științifice. Mercur, Jupiter, Venus și Saturn își vor uni toate forțele și vor începe să exercite o mare putere. Luna plină din 27 februarie, în semnul Fecioarei, ne va face să gravităm către activități practice, în dorința de a corecta lucrurile. S-ar putea să ne găsim cu ușurință, reorganizând și regândind planurile. De asemenea, problemele de sănătate ar putea intra în centrul atenției noastre. Este posibil ca organismul nostru să fie mai intolerant la produsele alimentare de calitate slabă și la substanțele nocive. Această zi este potrivită pentru începerea unei diete. Pentru reprezentanții unui astfel de semn zodiacal ca Scorpionul, luna februarie poate părea foarte plină de evenimente, ceea ce nu este surprinzător. Vor apărea un număr mare de noi afaceri, griji și probleme în viața personală și în relațiile de familie, sarcini care vor trebui rezolvate și multe altele. Tot ce trebuie este să ai răbdare și mai multă putere. Dar cum tu ești unul dintre cele mai puternice semne, vei suporta totul și vei ieși învingător. Datorită unui mediu planetar foarte revigorant, Scorpionii în luna februarie vor avea posibilitatea de a reuși în mai multe zone ale vieții. Este probabil ca dorințele cele mai interioare, obiectivele tale, să fie atinse până la urmă, dar pentru aceasta va trebui să lucrați din greu și să aveți răbdare. Sectorul profesional va beneficia de o influență astrală favorabilă. Veți avea energia pentru a vă apăra pozițiile cu succes. Veți fi ca întotdeauna deasupra, un bun manager și un om de afaceri. În plus, norocul nu îți va lipsi și vei putea găsi cu ușurință soluții potrivite. Un apel telefonic, o întâlnire banală ar putea de asemenea avansa foarte mult afacerea ta. Acum că obstacolele au fost ridicate și drumul este clar, nu mai este niciun motiv de a ezita, așa că acționează. În februarie nu este recomandat să amâni pentru mai târziu un proiect sau o afacere. Dacă vei începe ceva, atunci va trebui să termin treaba, deoarece pot apărea probleme și acestea vă vor afecta câștigurile, cariera sau relația cu șeful vostru. Pregătește-te să devii un lider complet și nu renunța la muncă în totalitate, pentru că riscați obținerea unei promoții sau obținerea încrederii bine meritate la care nu ai visat niciodată. În februarie, situația financiară se va stabiliza atâta timp cât nu vă veți relaxa. Veți avea o singură modalitate de a vă îmbunătăți situația materială actuală, să nu mai visați și să lucrați din greu. Nu este nevoie să te bazezi pe un accident ipotetic de noroc în această perioadă, deoarece unele planete vor fi acolo pentru a-ți bloca drumul. Este bine să economisiți, să aveți acolo un fond pentru vremuri mai puțin favorabile și să cheltuiți cu înțelepciune. În februarie nu ar trebui să te lași implicat într-o imensă aventură financiară de către un prieten care pretinde că are idei strălucitoare. Riscurile vor fi prea mari și norocul cu greu te va favoriza. Nimic nu este mai regretabil decât să-ți dai banii pentru o umbră. Așteptați cu răbdare pentru circumstanțe mai bune, care nu vor fi departe să apară. În prima parte a lunii, multe persoane singure vor avea
o întâlnire memorabilă, fără a fi nevoie să se lupte pentru a găsi un suflet pereche. Poate că unii vor fi temporar mulțumiți cu o scurtă aventură trecătoare, care se va termina rapid și nu va lăsa nicio amintire. Pentru cuplurile de lungă durată, însă, se prevede o serie de teste. Unii se vor bucura de o reînnoire bruscă a tandreții, alți nativi vor dori să lucreze să repare tot ceea ce a fost distrus în relație și alți nativi vor dori să-și treacă relația la un alt nivel. În partea a doua a lunii, iubirile pașnice vor fi favorizate în detrimentul pasiunilor tumultoase și zdrobitoare. O relație romantică plăcută ar putea începe să capete acum aspectul unei relații mai stabile și concrete. S-ar putea chiar să luați în considerare o căsătorie sau o conviețuire împreună în următoarele luni. Cuplurile deja formate vor trăi în armonie și cei care sunt singuri vor avea șanse mari să găsească pe cineva. Influențele astrale asupra sănătății vor fi amestecate. Nativii care suferă de tulburări hepatice își vor vedea starea îmbunătățindu-se în această perioadă, mai ales cei din primul decan. Pe de altă parte, va trebui să fiți atenți la infecțiile organelor genitale. Riscurile bolilor cu transmitere sexuală vor crește, așa că protejează-te. Salvează-ți ficatul. De multă vreme te plângi de dureri, digestie slabă și erupții cutanate? Evită mai întâi alcoolul. Nu numai că nu este de dorit să bei, dar este absolut contraindicat. Acum există un risc mare de a avea probleme grave de sănătate tocmai din cauza dependențelor. Fii pregătit să renunți la ele. Aspectele energizante ale lui Mercur vă vor ascuți facultățile mentale. Vei fi plin de imaginație, curios de toate și însetat de cunoaștere. Acum este momentul să vă lăsați mintea să rătăcească în căutarea unor idei originale, deoarece probabil vor fi foarte multe idei care vă vor trece prin cap. Aveți grijă să le scrieți, deoarece le veți putea realiza una câte una mai târziu.